Bună ziua, suntem în fața guvernului și l-avem alături de noi pe Vlad Negrilă, practicant Falun Gong, care în urmă cu 5 ore a fost ridicat de jandarmerie, urcat în dubă, pentru că ieșise să protesteze pașnic în fața guvernului. Domnule Negrilă, de ce ați ieșit în fața guvernului și ce vi s-a întâmplat? Am venit aici special ca să-mi exprim opinia de solidaritate împotriva unei persecuții brutale care are loc în China. Și prin bannerul care voiam să-l afișez, voiam să le reamintesc celor din coloana oficială de această persecuție brutală. În momentul în care ați fost ridicat de jandarmi, tulburați cumva ordinea publică, strigați, țipați, aruncați cu pietre, agresați pe cineva? Nu am făcut nimic de acest gen. Aveam doar două bannere înfășurate ca un sul, pe care mă pregăteam să le deschid pentru că vedeam coloana oficială venind. Și în momentul în care am fost văzut cu bannere în mână, s-a strigat, hei, uite-l, uite-l acolo! Arestați-l. Și a fost ciudat, nu știu că a zis exact, arestați-l. Dar dintr-o dată a năvărit un jandarm, m-a apucat de mâna stângă, destul de brutal, și m-a dus către dubiță. Deși am încercat să le explic, vedeți că voi apărați un torționar din China, vedeți că acest lucru a încălcat foarte mult drepturile omului. N-a vrut să mă asculte. Pur și simplu a insistat, mergem la dubă cu tine, nu contează, taci din gură, mergi, și tot mă împingeau destul de agresiv. M-au dus în dubiță, m-au plimbat cu dubița, la un moment dat, tot insistând că drepturile sunt încălcate, am vrut să ies. Și atunci au început să devină agresivi. Am dat scaunul în față, ușa era jumătate deschisă și când am vrut să ies, pur și simplu au devenit agresivi. Au pus mâna pe mine și m-au împins cu forță înapoi. Și totuși am încercat să ies, vedeți, sunt un om destul de solid și totuși m-au izbit cu putere și am intrat înapoi în dubă și n-am putut să mai ies de atunci. Până când nu s-au liniștit apele aici, după cum au spus ei, nu m-au lăsat să ies. Deci, practic, v-au motivat, v-au explicat în clar de ce anume v-au ridicat? Deși le-am spus din punct de vedere legal, tot insistau că eu nu aveam voie, că aveam nevoie de aprobare, că pentru a arăta orice fel de banner am nevoie de aprobare, ceea ce este fals. Deși le-am spus și articolul exact din lege, au insistat că nu-i bine, că nu-i corect, că am informații greșite și că trebuie să fiu reținut. Cât vor ei. Nu mi s-a dat un termen, când pot să ies. Când termină cei de aici, atât mi-au zis. Aceasta este dubița în care am fost arestat, acela este șoferul dubiței. Și domnul acesta mai înalt, deci la fel, mai în glumă, mai în serios, tot îmi spunea, auzi, știi că eu pot să rup mâna în trei bucăți imediat și, mă rog, a fost o glumă, a fost mai mult o discuție între noi. Aș vrea să ne spuneți un pic mai multe despre ceea ce v-a scos în stradă, pentru că nu este puțin lucru pentru un român să iasă pentru niște fapte care se întâmplă în China. Ce anume v-a făcut totuși să ieșiți din confortul personal și să ajungeți în fața guvernului, riscând să fiți luat până la urmă cu duba de jandarmi? În momentul în care afli că drepturile omului sunt încălcate, în momentul în care afli că oamenii vinovați sunt bătuți și torturați și chiar ajung să li se recolteze organele pe viu de către un partid, de către Partidul Comunist Chinez, la un moment dat încep să fii mișcat de asta și când vezi că dovezile sunt atât de multe, sunt rapoarte făcute, sunt foarte multe înregistrări, eu consider că în momentul în care oamenii buni află de lucruri absolut incredibil atrocități de acest gen că au loc în această lume și nu fac nimic, consider că asta este o problemă. Și am decis ca voluntar să iau această inițiativă și să le reamintesc oamenilor, cei care știau puteau să își dădeau seama ce făceam, cei care nu știau mă puteau întreba. Și mai ales delegații chineze cu vicepremierul Zhang Gaoli, care este responsabil de acest lucru și este suspectat că a treținut această persecuție. Aici este un obiectiv. Nici o problemă, dar v-aș ruga să vă recomandați și să ne spuneți în virtutea cărui articol de lege nu putem filma în fața unui obiectiv public. Suntem pe domeniul public. Eu v-am rugat frumos să treceți dincolo pentru că este un obiectiv și ține de securitatea acestui obiectiv. Este vreun articol de lege în baza căruia nu putem filma lângă guvern? Deci să înțeleg că este rugăminte personală din partea dumneavoastră, că altfel n-am cum să o iau. Pentru dumneavoastră, da, pentru domnul este rugăminte să-mi prezinte un buletin. Vă rog să înțelegeți, luați legătura cu colegul dumneavoastră, nu mai fi, să mergeți în altă parte. O să luăm, nu că n-am venit să mă circunați, v-aș ruga totuși să vă recomandați, sunteți autoritate publică, v-aș ruga să-mi spuneți și mie un nume. Petrian nu Viorel Florin. Ok, da? Am văzut. Mulțumesc. Da, o să ne uităm. Sigur. Vă rog să-mi prezintă. Să-mi dați și mă rog. Vă rog să opriți chestia aia. Vă rog frumos să opriți. Vă rog să-i spuneți dumneavoastră să oprească. Vă rog frumos să opriți chestia aia.
Scuzați-mă, dar în virtutea cărui articol de lege îl mutați pe dimineața, că n-am făcut. A fost avertizat mai de... Ia mâna după cameră, luați mâna, vă rog frumos, deci nu aveți voie. Vă dau în judecată, da? Deci vă dau în judecată, pe bune. Nu mai fi agresiv, da? Vezi că sunt presă. Da. Și cu ce drept puneți mâna pe cameră? Eu, care cameră? Asta, a pus cu cine vorbiți, domnul? Cu domnul. Un buletin, vă rog. I-am dat, e buletinul la domnul. Vă rog să vezi pe partea cealaltă, este obiectiv de securitate, pe partea ce filmați, nu se filmați. Da, să vă rog și să vorbim și la rândul nostru să vă legitimăm. Veniți la sectiv și legitimăm. Pe partea cealaltă nu puteți filma aici. Haideți, vă rog frumos. Iar prietenul sau colegul noastră dimineața a mai făcut o cenă, dar acum chiar v-ați fost sancționat. Măi, colegul meu, noi am vrut să luăm un interviu, că aici a fost agresat de dumneavoastră. Hai, hai, pe curte sau ce e? A verificat, da? Dumneavoastră, da. Dori? Vreau să știu pe ce bază l-ați ridicat pe domnul. În ce calitate? În calitate de presă. Conform legii 544, da, privind libertatea presă, avem dreptul să ne interesăm lucruri pe care le știți. Sunteți jandarmi, să vă știți legea foarte bine. Deci, îi luăm un interviu. Haideți că vă lămurim, noi suntem de la publicație Epoch Times, îi luăm un interviu dânsului. Dânsul este un practicant Falun Gong venit să protesteze pașnic în această dimineață împotriva primirii vicepremierului Gaoli, a fost ridicat efectiv fără nicio justificare de jandarmerie. Dânsul ne-a trimis o sesizare la redacție și ne-am întâlnit aici pentru a-i lua un interviu. Ni s-a cerut să închidem camerele, iar dânsul a fost literalmente smuls cu forța de lângă noi și păcat. Mulțumim!